Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Scuze pentru înregistrat de ieri, că sunetul nu a fost bun. Sper că astăzi o să se audă mai bine. Ne uitam cu băgare de seamă la un om care se numește Aman pentru a capăta înțelepciune. Fiți înțelept ca șerp. Și o să spun din nou, n-ai cum să fii înțelept ca șerp dacă nu observi cum acționează șarpele. Și suntem în Estera 3 la acel moment unde el merge la împărat și vorbește cu împărat și din nou voi citi capitolul 8. Nu, capitolul 3, versetul 8. Atunci Aman a zis împăratului Ahasveros: în toate ținuturile împărației tale este risipit un popor deosebit între toate popoarele, care are legi deosebite de ale tuturor popoarelor și nu ține legile împăratului. Nu este în folosul împăratului să-l lase liniștit. Dacă împăratul găsește cu cale să se scrie o poruncă ca ei să fie nimicit. Dacă Aman ar fi cum de multe ori procedăm noi, s-ar fi dus la împărat și ar fi zis: împărate, e un popor care m-a supărat, poți să scrii ceva să fie nimicit. Dar el nu vorbește așa. Când el se apropie de împărat, vorbește cu împărat despre folosul împăratului. Ce este de folos pentru tine, împăratului? Sau ce nu este de folos pentru tine? Și noi avem un împărat. Și există un mod de a ne apropia de acest împărat. Cu siguranță o să-mi spui, pe stai puțin, da, aici tu ce vrei să spui? El a aruncat cu flora, folosit șmecherii și l-a păcălit pe împărat, nu putem să-l păcălim pe Dumnezeu. Pe aici nu e vorba să-l păcălim pe Dumnezeu, că nu putem să-l păcălim pe Dumnezeu. Dar e vorba să înțelegem că într-o împărație, când te apropii de împărat, există un protocol, dacă pot să spun așa. Da? De exemplu, nu te apropii de un președinte cum te apropii de oricare cetățean. Deși, de exemplu, în lumea modernă, totul trebuie să fie banal. Și poziția prezidențială trebuie să fie ceva banal, ceea ce este foarte greșit. Există un protocol când te apropii de rege. Și protocol este: trebuie mai întâi să pui foloasele lui înainte de foloasele tale. Asta e protocol. Dacă nu mă crezi, chiar din gura Domnului Iisus zice așa: când vă rugați, rugăciunea este modul cum ne apropiem de Dumnezeu. Zice, când vă rugați, noi am tăiat tot ce a zis la început, sărim imediat la pâinea noastră din toate zilele de ane nou. Cu alte cuvinte, sărim imediat la nevoile noastre. Pe când, de fapt, el ne învață un anumit protocol. Când te apropii de împărat, nu vorbești mai întâi de foloasele tale. Protocolul vrea că să aduci ceva sau mai întâi să pui accentul spre foloasele împăratului. Și asta este înțelept. A nu face asta este nepoliticos. A merge la un împărat și spui: uite, împărate, poți să mă ajut cu așa ceva? O să spune: ești needucat, ești nepoliticos. Nu vii la un împărat și imediat spui care este problema ta. De fapt, chiar în cartea Estera, când împăratul o să-i spună care este problema ta, Estera nu spune direct. Deși era o problemă, cum să zic, foarte gravă și, cum să spun, timpul se apropia, dar nu s-a grabit, a respectat un protocol. Mai întâi foloasele împăratului.
Apoi să vedem și criza care o am, care chiar este de viață și moarte. Trebuie să vorbim cu împăratul nostru despre foloasele lui mai întâi. Domnul Iisus spune, când vă rugați, spuneți, Tatăl nostru care este în cer, sfințească numele Tău, să vină împărația Ta, voia Ta să fie făcut pe pământ cum este în cer. Deci, primul lucru care vorbim cu Dumnezeu este despre împărația sa și extinderea împărației sale de la cer pe pământ. Când vei începe să vorbești cu Dumnezeu așa, nu numai că ceva se schimbe în mentalitatea ta, dar o să vezi cum unele rugăciuni o să fie ascultate repede și apoi o să fii surprins cum alte rugăciuni vor fi ascultate înainte să le spui. Pentru că nu vii doar să vorbești despre problemele tale, vii și vorbești despre împărație, l'împăratul împăraților, le roi des rois, le seigneur des seigneurs. Suntem prea focalizat asupra problemele noastre. Și nu o să-mi spui că problema Esterei care era vorba de un genocid, adică să fie exterminat tot poporul ei, nu o să-mi spui că e un lucru mic. Și totuși când cel care avea putere de a schimba i-a zis, ce vrei, spune-mi, ea nu răspunde imediat. Ea zice, vino la masă care voi pregăti pentru tine. Era un mod de a-l cinsti, pentru că asta este protocolul. Nu vii mai întâi să iei de la împărat, fără să-l cinstești mai întâi. Și aici nu e vorba de manipulare, e vorba de a respecta ordine în împărație. Apropiați-vă de tronul harului ca să căpătăm îndurare, spune evrei, și apoi să fim ajutat la vreme de nevoie. E sărim partea asta cu apropiere. E un mod de a se apropia. Și apoi capăți îndurare. Și apoi ești ajutat la vreme de nevoie. Deci, când mulți ani de zile am fost obișnuit să zicem, Doamne, binecuvântează-mă, Doamne, păzește în familia, Doamne, ajută-mă aici, Doamne, când am fost obișnuit ani și ani de zile așa, când îți spun, ok, mai las un pic asta, dar vorbește la Dumnezeu despre împărația sa, unii s-ar putea să te uiți cu ochii mari la mine și să spui, da, dar ce o să-i zic despre împărația lui? Păi dacă te interesează ceva, măcar puțin, despre împărația lui, vei găsi ce să-i spui despre împărația lui. Mi-amintesc de un om, cred că este europeanul care a predicat la câte mai multe milioane de africani. Și auza mărturia lui, odată când urmărea mărturia lui, omul acesta spune așa, a venit în Africa pentru a evangeliza, dar când a văzut populații mari, a început să vorbească cu Domnul și a zis, Doamne, modul cum fac? Mă duc, mai vorbesc aici cu oamenii, mai duc pe stradă sau mai duc poate o biserică locală organizează și mă duc și evangelizez. Zice, Doamne, e prea încet. Sunt prea mulți. Sunt mulți în acest continent. E prea încet. Cu ritmul ăsta te întorci și Evanghelia ta nu a mers prea departe. Zice, Doamne, trebuie să fie o altă cale ca să atingem câți mai mulți. Ritmul ăsta nu e bun, nu-mi convine. Asta era povara lui.
Păi tu crezi că un astfel de om are o astfel de povară și vorbește așa cu Dumnezeu și eu sunt din partea asta tot ce Doamne, de exemplu când eram student, ajută-mă la examenul ăsta, nu știu ce. Ok, bun. Dumnezeu mă ascultă și pe mine. Dar în termen de prioritate, omul ăsta are prioritate. Pentru că vorbește despre împărăția lui Dumnezeu cu împăratul. Când eu, de exemplu, la vremea respectiv, vorbeam doar de ale mele. Dar acel om, normal că a atras atenția lui Dumnezeu și normal că Dumnezeu a început să facă prin el lucruri neobișnuite, încât când el vine în Africa, te aștept să fie mai mult decât un stadion. De fapt, un stadion să nu încape oameni. Unii o făceau pe stadion, dar unii stadion e prea mic, o fac în alt loc. A predicat la milioane de oameni omul ăsta. Dar totul a plecat de la faptul că în părtășia lui cu Dumnezeu nu vorba doar de probleme. Lui sunt sigur că avea și probleme sau situații, nevoi personale, dar a mers la un alt nivel unde vorba cu Dumnezeu despre împărăția lui. Trebuie să te interesezi puțin totuși despre împărăția lui Dumnezeu. De fapt, studiem cartea Estere să vedem ce se întâmplă într-o împărăție. Și atunci vei avea mai multe subiecte de discuții despre împărății în rugăciunile tale. Dar este important ce vorbim, cum ne apropiem. Și modul cum ne apropiem este folosul împăratului mai întâi. Știu că nu e neapărat convenabil, știu că dacă vrei să te rogi doar 5 minute, o să însupi pe frate Glenn. Dacă încep mai întâi cu folosul împăratului, au trecut 5 minute și nici nu am spus pe ale mele. Hai să mă duc direct pe ale mele. E un mod de a face, dar te va ține la un anumit nivel mult timp. Adică nu un nivel prea... Dar când ajungi să vorbești de Dumnezeu despre împărăția sa, extinderea împărăția sa, planul lui de a duce multe fii la slavă. Și încep să spui, Doamne, uite, în familia sunt mulți care nu te cunosc. Cum pot să fac să audă de tine? Sau le-am zis, dar nu vor să audă de mine. Ce pot să mă fac pentru ei? Asta e deja un alt subiect de discuție decât, uite, Doamne, protejează-mă anul ăsta să-mi fie bine. Nu zic că este rău, dar nu acolo trebuie început. În Luca, cred că este în Luca 9. Dar îți zic doar rapid. Dar asta se găsește în Luca. Schimbare la față o găsim în Matei și în Marc, dar în Luca, la schimbare la față, când Moise se întâlnește, Luca, hai să văd, când Moise și Elie se întâlnesc cu Domnul Iisus, în celelalte capitole se zice doar că au stat de vorba. Da? Dar în Luca, ce îmi place este că, nu știu dacă e Luca 9, hai să văd, se spune foarte clar despre ce discutau ei, Moise și Elie. Dar este în Luca 9 și Luca 9, versetul 30. Și iată că stătea de vorbă cu el. Doi bărbați erau Moise și Elie, care se arătaseră în slavă și vorbeau despre sfârșitul lui pe care avea să-l aibă în Ierusalim. Deci Moise n-a venit să vorbească, știi, oile lui Ietro nu erau cu minte. A fost greu când lucram pentru socrul meu Ietro. Nu a venit să vorbească despre asta. Sau Elie, știi zilele care l-am petrecut acolo la vaduvă din Sarepta. Nu. Au venit să vorbească despre subiecte care erau importante pentru Domnul atunci. Sfârșitul lui.
Vrei să te apropii de Dumnezeu? Vrei ca cuvintele tale să aibă greutate înaintea lui Dumnezeu? Începe să te intereseze în mod sincer și oricum este spre binele tău, la lucrurile care sunt importante pentru Dumnezeu. Și să poți să vorbești cu El despre lucrurile astea. Automat te-ai rupt din mulțime. Te-ai deosebit, ești diferit, ești de, uite cineva care discută cu mine chiar subiectele care mă interesează. Uite, în viața ta, o să închei cu asta. În viața de zi cu zi, sunt persoane cu care ne întâlnim, nu neapărat, cum să zic, nu că avem ceva împotriva cu persoanele respective, dar, de exemplu, nu ne place neapărat compania lor, că, de exemplu, subiectele care le aduc în discuție nu sunt cele care ne interesează. În mod natural ești atras de o persoană când te întâlnești cu ea, discută cu tine lucrurile care te interesează pe tine. Sunt persoane, când mă întâlnesc cu ele, discutăm de meteo. Cum e vremea, cum e... Da, dar nu e un subiect foarte, foarte pasionant. Și să vorbești de ploaie și de zapadă, de meteo. Da? Alte persoane, o să vorbim de, ok, ce se întâmplă, nu știu. Unii o să-ți povestesc despre politică. Uite ce fac politicieni. Ok, dar... Așa. Dar, de exemplu, pentru mine nu este neapărat un subiect pasionant. Dar apoi întâlnești alte persoane. Automat aduc anumite subiecte. Vorbesc cu tine lucruri care chiar te interesează. Nu e așa că automat persoana respectivă e plăcută pentru tine. Vrei să te întâlnești cu persoana respectivă. Dumnezeu să ne ajute să învățăm în mod sincer, că oricum nu avem nimic de pierdut, chiar să ne interesăm de împărăția Lui. Și să putem vorbi, discuta cu El despre împărăția sa. La ce am înțeles. La ce vedem. Dar să nu mai vorbim doar de ale noastre. Pentru că e nepoliticos. Nu să, bineînțeles, nu să aștept de la un copil de 1 an, 2 ani, ce aștept de la un bărbat de 30 de ani. Copilul încă poate să fie nepoliticos, o să spui că e încă copil, părinții lui nu l-au învățat încă, va învăța. Dar deja dacă cineva este mare și nu respectă anumite coduri, îți dai seama, ăsta e nepoliticos sau nu a fost educat. E nepoliticos să venim la Dumnezeu și să vorbim doar de ale noastre. Protocolul este folosul împăratului mai întâi și apoi foloasele noastre. Dumnezeu să te binecuvinteze. Am înțeles lucrul acesta, poate ar fi bine și noi să înțelegem asta. Că Dieu te benisse. Tată, mulțumesc pentru că tu ne dai acces să ne apropiem de tine. Dar ajută-ne să ne apropiem corect. Deși ne este greu, ajută-ne să ne apropiem punând mai întâi foloasele tale, ce este folositor pentru împărăția ta. Și apoi, la momentul potrivit, să spunem și nevoile, lucrurile despre care avem nevoie. Amin.